Și acum plecă lateral așa ca pe meneaito, ca pe meneaito, ah, que meneaito. În dansul ăsta e viral la fel ca Despacito, ca Despacito, la fel ca Despacito. Pleacă lateral așa ca pe meneaito, ca pe meneaito, ca pe meneaito. Dansul ăsta e viral la fel ca Despacito, ca Despacito, ca Despacito. Să înceapă nebunia toată România, toate cluburile, toate mașinile. Hai arătați-vă talentele. Și acum plecă lateral așa ca pe meneaito, ca pe meneaito, ah, que meneaito. În dansul ăsta e viral la fel ca Despacito, ca Despacito, la fel ca Despacito. Pleacă lateral așa